Bă, arată-i fața, mă. Da, că strici, hai mă așa. Da, că strici, așa mă. Stai, du-te bate. Să vadă mai ca lumea. Bă, găină, bate. Bă, vedeți mă, că e lumea la mine. Arată-i fața, mă. Unchile, vezi mă tău. Ce faci cu mine? Unchile, vezi că e damă. Stai zdranță, vezi? Te n-am murit. Bă, uite-l. Dă-mă la mă. Bă, dă-te mă. Ce faci? Ce faci? Bă, terminați-o.